noi să poată face un legământ în apă curgătoare în numele Domnului Iisus Hristos. A fost opțiunea lor să se boteze în apă curgătoare și Dumnezeu să-i binecuvinteze. Noi vrem să-i mulțumim lui Dumnezeu că încă epoca apostolică nu s-a terminat și încă mai sunt ucenici la care le răsună porunca în adâncul inimii: mergeți în toată lumea, faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Și care încă mai au descoperirea, pentru că Duhul Sfânt, care a venit în noi, ne-a descoperit care este numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt, că este Domnul Iisus Hristos. Aleluia! Biblia zice în Fapte 4:12 că nu s-a dat niciun alt nume sub soare în care oamenii să fie mântuiți decât în numele lui Iisus Hristos. Și ca niște slujitori neînsemnați, îi mulțumim lui Dumnezeu că am primit harul să putem la rândul nostru să botezăm și alte persoane, cum și noi am fost botezați în numele Domnului Iisus Hristos. Aleluia. Dacă este cineva din aceste trei persoane care să răzgândesc să nu mai facă botezul, poate să spun acum. Și eu cred că ei vor cu adevărat să-l facă. Dumnezeu să fie lăudat. Hai să mulțumim lui Dumnezeu pentru lucrarea Lui. Tată, îți mulțumim pentru tot ce ai făcut până în momentul acesta. Îți mulțumim că ne-ai dat viață, îți mulțumim că ne-ai păstrat în viață ca să putem face un legământ cu Tine. Îți mulțumim pentru, Tată, cuvântul descoperit pentru ceasul în care trăim. Îți mulțumim că Tu ne-ai dat descoperirea nu numai la nivelul minții, ci în adâncul inimii prin Duhul Sfânt. Și Te binecuvântăm și știm că în cer este sărbătoare. Lăudat să fie numele Tău. Te rog să-l binecuvintezi pe Călin, să-l binecuvintezi pe acești doi tineri împreună cu ei, Tată, și noi îți mulțumim că Tu ai rânduit această zi. Fie glorificat numele Tău, un nume mai presus ca orice nume. Amin. Hai, frate, lucrăm. Aici, frate. Rândul trecut. Nu încălțați. Bă, nu încălțați. Mai e ce fac? Și adică și ia fac câte adică și... Nu stau să aici e toate păcatele. Hai, frate, să intrăm pe rând. Toate păcatele să le stele Iisus Hristos. Stai, frate, tu nu mai intra. Nu, pe rând. Când te cheamă, frate scump? Nu stai acolo. Când te cheamă, Stai drag. acolo, că poate îți revii. Eu te zic că nu se frică de apă. Tare să se audă. Strigă un picuț să se Domnul audă. Iisus să fie lăudat, apa nu e caldă, e rece, dar ne gândim ce a făcut Iisus la Golgota, amin? Amin. Merită să stăm Merită, aici amin. 2 secunde pentru El. Dumnezeu să fie lăudat și binecuvântat, așa cum și eu am fost întrebat și noi îl întrebăm, Dumnezeu să fie lăudat. Crezi tu că Iisus Hristos este Dumnezeu la adevărat și viața eternă? Vrei să urmezi pe Domnul Iisus Hristos? Până când, frățiorule? Dumnezeu să fie lăudat și binecuvântat. Dumnezeu este simplu. Amin? Și El caută oameni simpli ca noi. Îi caută De pe aceea lui. noi te botezăm în numele Domnului Iisus Hristos. Altul, haideți. Iubiților. Nu, hai, du-te, hai. Domnul să te binecuvânteze, frate. Frate Gheorghe, Gheorghe înseamnă biruitor. Te întreb în numele Domnului Iisus Hristos. Crezi tu că Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, este Dumnezeu cel atotputernic? Și că nu este alt afară de El? Până când vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus Hristos? Până când? Domnul Iisus să-L ajute. Pe baza mărturiei tale, pe baza mărturiei tale, noi te botezăm
în numele Domnului Iisus Hristos spre iertarea păcatelor. Slavă ție, Iisuse! Mulțumim! Aleluia! Domnul Iisus să fie lăudat și binecuvântat. Amin! Aleluia! Eu cred că El a rânduit această zi pentru acest peștișor. Lăudat să fie numele Domnului. Frate Călin, de bună voie ale să-L slujești pe Domnul. Amin. Crezi că Iisus Hristos din Nazaret este Tatăl tău? Crezi că El este unicul stăpân și Domn? Amin. Îl accepti pe El ca mântuitorul tău personal? Amin. Și până când vrei să-L urmezi? veșnicie. Pe baza mărturiei tale, noi te Glorie. botezăm în numele Domnului Iisus Hristos spre iertarea păcatelor tale. Glorie! Lasă că nu-i frig. Aleluia. Nu e frig. Mergem toți spre adunare. În sărbătoare. Aleluia. Frate-nu cu peștele. Ăla. Foarte. Nu scap. Și eu tot de masă.